Bună ziua, bună dimineața, bună seara, cum spuneam, în funcție de ora la care vă uitați. Am mers pe recomandare a mai multor oameni care se uită și am pus camera puțin mai în spate ca să vedeți și masa și ce se întâmplă pe masă. Suntem de nou la treabă. Avem pensula, păhăruțul cu apă, buretele, paiul cel gros, îl vedem pentru ochișori, și dacă toți suntem în situație de criză și am rămas fără băutură, o să folosim sculele pentru făcut cocktailuri, cum este ăsta, ca să producem texturi. Am mai adus o sculă de lemn, de obicei e folosită la olărit la roată. Noi o să o folosim ca să întindem. Am găsit teboșoarul pieptene, dar îl avem și pe cel nou. Avem bețișorul chinezesc de mâncat și am mai găsit o scopitoare cu care putem să facem tot felul de trăznăi. O să-mi pun de data asta ochelarii de la început ca să văd ce am de făcut și o să mă apuc să iau pământ. Pământul l-am băgat sub masă ca de obicei, că nu avem loc de el. Goanga o să o lăsăm la urmă. O să facem tot din regnul dinozaur. O să facem de data asta ceea ce se numea pe vremuri un stegozaur. Stegozaurul era ușor de recunoscut pentru că era o șopârlă mare, grasă, foarte urâtă și care avea pe spate un set de, să zicem, aripioare, cum au peștii, și ca o creastă de pancăr, cum se spune pe vremuri. Am luat, cum spuneam, bucățica de lut. O să facem un gogoloi, un cartof, care este forma de bază de la care plecăm ca să facem stegozaurul. Da? Deci avem corpul mare, grăsun al animalului. O să facem aici o mică teșitură, cum am făcut și la melc, ca să putem să montăm capul, pe care o să-l facem. Luăm o bucățică de lut, obținem două bucăți, una o să fie capul, una o să fie coada. Îl frecăm un pic între picioare până ne iese un cârnăcior din acela stilul cilindru. Da? Îl avem aici. Și îl lipim prin presare, cum am tot învățat de-a lungul filmulețelor noastre. Îl aranjăm cu degețelele, îl împingem pe pământ ca să formeze corp comun cu restul dinozaurului nostru. Așa. Și pentru că am dat camera mai în spate, prietenul meu de la sunet nu o să se mai supere pe mine, din cauza că de data asta pot să bat în masă cât vreau, că nu se mai mișcă nimica și nici nu se mai aude. O să venim acum puțin la cap ca să-l rotunjim în vârf, să-i dăm o formă mai de cap. Stegozaurul avea un bot un pic mai lung. Noi însă, cum știm deja, facem animale care nu există, n-au existat, animale din vis, așa că putem să ne jucăm cu forma fix cum vrem noi. Îi facem puțin gât, uite așa, îl aranjăm cât de cât, așa, și ca să avem totul pregătit din timp, îi facem din cealaltă bucată, cum spuneam,
O luăm și pe asta și o rupem în două. Pentru că stegozaurul nu avea o coadă foarte lungă. Și, cum spuneam, o facem ca la coada de la șopârlă, în podul palmelor, în așa fel încât să ne iasă o formă conică pe care o întindem cu degețelele și pe care ulterior o punem în spate viitorului nostru stegozaur, tot prin presare, ca să nu rămână aer pe nicăieri. Presăm și avem animalul în principiu rezolvat, doar că spuneam că stegozaurul avea și o creastă. Luăm bucățica de pământ, o facem cârnăcior întâi și pe urmă cu buricele degetelor o presăm în așa fel încât să ne iasă, cum spunem noi ăștia mai bătrâni, un ștraif. O să ne iasă o pleașcă lungă, ca și când am întins aluatul cu făcălețul. Această pleașcă lungă o lipim prin presare la baza gâtului și venim cu ea pe spinare până pe coadă, nu până la vârful cozii. Și pe urmă cu degetele o lipim așa cum am făcut cu toate celelalte lipituri de până acum. Bun. Avem așadar primul pas al aripioarelor solzi de pe spatele dinozaurului nostru. Cu mențiunea că dinozaurul ăsta nu avea o creastă ca asta, de sus până jos, și era împărțită. Cum spuneam, erau făcută din sol și atunci luăm eboșoarul subțire sau creion sau ce aveți mai subțire prin casă și presăm pe creastă în așa fel încât să obținem asta. Și după ce am obținut-o, cu buricele degetelor facem un finisaj de început, ca la lipitură. Bun. Și pentru că și pe înăuntru, vedeți, este tot așa, la fel cu degetele facem finisajul de început, ca să zic așa. Ținem contra cu degetul ca să nu se îndoaie solzii într-un fel în care nu ne-ar face plăcere. Apăsăm pe toți solzii în așa fel încât să ne iasă formele așa cum ni le dorim. Mai luăm un pic eboșoarul pe unde mai e nevoie și unde nu ne încap degețelele. Și avem creasta rezolvată. Așa. Ia cătăr. Să mai crăpănăm și aici un pic. Așa. Bun. Avem forma de principiu. Îl așezăm jos
Și ne apucăm să mai luăm puțin pământ, pentru că stegozaurul nostru are nevoie și de picioare. Picioarele stegozaurului, pe vremuri, erau foarte scurte și foarte groase, pentru care o să ciupim din degete niște trunchiuri de con. Așa se numesc. E ca și când dintr-un con tăiem vârful și ce rămâne este trunchiul de con. Da? Și trunchiul de con îl lipim ca de obicei de animalul nostru în lucru. Îl lipim în așa fel încât să fie puțin mai jos decât burta stegozaurului. Și revenim cu toate cele 4 picioare. Opa, așa. Mai luăm o bucățică de pământ. La fel, o facem acel trunchi de con pe care îl lipim în partea din spate. În așa fel încât stegozaurul nostru să poată să stea pe picioarele lui. Îl presăm să nu avem aer pe nicăieri și deja avem încă un picior. Și tot așa continuăm și cu celălalt picior din față. Pe care îl presăm la fel ca pe celelalte două. Îl presăm și pe interior. Am făcut un pic mai lung, dacă vi se întâmplă același lucru, ciupiți până când ajungeți la dimensiuni egale și pe o parte și pe cealaltă. Și ne apropiem ușor, ușor de final. De finalul stegozaurului nefinisat, nedecorat, nimic. Ultimul picioruș îl luăm cu grijă de jos și îl presăm și pe ăsta. Chiar dacă vi se pare că e mai mare, mai mic, totul se rezolvă din degete, din presat. Facem treaba asta, cum spuneam, pe toate părțile, ca să nu avem niciun soi de problemă. Așa. Mă uitam zilele astea, m-am tot uitat pe internet la ce fac oamenii în lipsă de ocupație și constat că această criză ne-a făcut extrem de inventivi. Vă recomand
să stați lângă copiii voștri în timp ce ne jucăm cu pământ, că nu se știe niciodată de unde sare iepurile. Avem animăluțul gata. Îi coborâm un pic coada ca să nu zică nimeni nimica. În principiu, ăsta este stegozaurul nostru de bază. Acum, înainte de orice fel de alte finisaje, o să-i facem ochii. Și o să-i facem și gura. Uite-te la el, ce față are. Da? Și acum, că vorbeam de decor, putem să luăm și ciocană de bucătărie, putem să luăm și pieptene, putem să luăm orice, putem să facem și cu multă răbdare un vârf de creion până ne iese. În cazul meu, eu neavând atâta răbdare, o să folosesc această sculă pentru texturarea. Îi facem solzi șopârlii noastre uriașe. Și la fel și pe partea asta presăm în așa fel încât să avem pe peste tot solzi. Și punem inclusiv pe coadă. Punem puțin și pe burtă. Îi facem și niște șenile cu pieptănul, așa cum am mai făcut și la alte animale. Și în acest moment stegozaurul nostru este gata. Îl așezăm pe fundul de lemn și batem puțin ca să fim siguri că forma stă bine pe picioare. Finisajele ulterioare vor fi făcute după uscare, cu buretele și cu apă. M-am gândit până la urmă, cred că o să facem un filmuleț doar despre finisaj, ca să vedeți și etapa asta. Am păstrat niște piese special pentru acest lucru. Bun, avem stegozaurul rezolvat. Hai să-i mai fac totuși niște solzi și pe cap. Așa. Și acum să facem o goangă. Am fost întrebat ce, Doamne iartă, nu e aceea o goangă. O goangă poate fi orice. De obicei, în zonele rurale, mai la țară, goanga este gândacul de bucătărie sau gândaci în general. Când vorbești de o goangă, vorbești de gândaci. Și mai poți să faci și alte trăznăi, fără discuție. Poți să faci maimuțoi care nu seamănă cu nimica și să spui că e o goangă. Poți să faci, să zicem, un șarpe care să fie făcut ca un arc și care să semene cu, care să sară, care să pară că sare. Și atunci poți să spui că e o goangă. Poți să faci o grămadă de trăznăi, doar că eu de data asta rămân la, ținând cont că în București cel puțin, dar aud că cam peste tot este o invazie de gândaci burători, m-am gândit să fac ceva similar. Drept pentru care
luăm din nou o bucată de pământ pe care o facem, cum spuneam, ca un cartof, doar cu un cartof mai plat. După ce am finisat spinarea, îl batem pe lemn, ținându-l cu toată mâna ca să nu se deformeze ce am început. Acum o să se supere pe mine prietenul cu sunetul, dar sunt convins că o să găsească el o soluție. Facem forma de bază. Forma de bază a unui gândac, după părerea mea, e asta. Bun. Ce facem de acum încolo? De acum încolo eu, de exemplu, îi presez un pic partea din față, în așa fel încât să o îndrept puțin. Și pe urmă vin cu eboșoarul și îmi fac un desen. Ca să știu de la ce plec. Presăm un pic cu eboșoarul sau cu vârful creionului în așa fel încât să ne iasă toată povestea asta. Și pe urmă cu scula asta nouă pe care o avem sau cu un card de plastic venim pe dinăuntru la jumate și apăsăm suficient de tare încât să putem să sugerăm o aripă. O să mă folosesc de tot felul de scule numai ca să-mi iasă. Da? Deci am desprins de pe bucata de bază, de pe bucata mare, am desprins o aripă. Și o să o mai desprind un pic ca să pot ulterior să o și desfac de tot și să plec cu ea într-o parte. Înăuntru finisăm un pic și în timp ce facem toate nebuniile astea, vă mai explic încă ceva. O secundă să fim sigur că ne iese ce trebuie. Cam așa ceva ar trebui să vă iasă. Da? Tăiem ca și când am tăiat o felie și facem același lucru și în partea asta altă. Uite cum se întâmplă toată nebunia asta. Da? Am făcut-o. Seamănă puțin și cu o muscă. O să vedem ce facem puțin mai târziu. Până una alta însă trebuie să vă spun următorul lucru, pentru că trebuie să clarificăm și asta. Fiecare dintre noi are nevoie de o pauză și voi probabil că după o săptămână de lucru aveți ca și mine nevoie de o pauză. Drept pentru care o să venim cu, să-i zicem, o regulă, nu e o regulă, venim cu un program. Pentru că se apropie weekendul și pentru că aveți cu siguranță și alte lucruri mai bune de făcut cu părinții voștri decât să stați cu mine de vorbă și să faceți goange. În weekend nu o să facem cursuri de modelaj. În weekend ne vom ocupa de familie și o să stăm între noi acasă. Făceam și până acum, doar că nu o să ne jucăm cu Mihai de-am Plutu, o să ne jucăm cu părinții, dar tot felul de alte chestii.
drept pentru care până luni, când ne vom revedea, o să vă urez petrecere foarte bună alături de părinții voștri. Între timp eu am mai modelat un pic la toată chestia asta ca să-i facem un soi de cap. O să intrăm un pic înăuntru cu degetul ca să îl separăm de tot restul poveștii, da? Îl separăm și în partea asta. Așa. Și încet, încet, muscoiul nostru, guanga noastră, începe să prindă contur. Aici, singura treabă pe care n-am să o fac este că n-am să-i fac picioare. O să o fac târătoare. Pentru că picioarele unei guange sunt atât de subțiri încât momentan, cel puțin, la nivelul ăsta de lecții, nu putem să-i le facem. Așa că eu vă țin de vorbă cu tot felul de prostii, în timp ce, de fapt, eu îmi construiesc guanga mea proprie și personală. Am reușit să o aducem cât de cât la o formă. Așa. Bun. Ce faceți de acum încolo, cât timp pământul este încă moale, ca să vă decorați muscoiul ăsta îngrozitor, este treaba voastră. Este un soi de temă de weekend. Pentru că aș vrea ca luni, când ne revedem, să avem la îndemână niște fotografii cu modul în care v-ați decorat guanga. Eu personal o să-i fac 2 ochi aici, ca să fie o guangă văzătoare. O să-i fac și o gură cu dinți, ca să fie o guangă amenințătoare, și o să vin cu eboșoarul în așa fel încât să conturez capul ăsta cât de cât. Da? Adică așa ceva. Așa văd eu guangele astea care îmi zboară până casă, după care cu pieptenele și ținând degetul de desubt sub aripă ca să nu afectăm, îi fac și niște nervuri la pene, la pelice, la cum vreți voi să le spuneți, aripioarelor ăstora pe care le-am construit aici. Deci în acest moment o să mai vin pe interior pe aici cu niște decor ca să nu... Asta e felul meu de a face chestiile astea, ca să arate cât de cât. O să vin cu decorul până jos, rotunjind puțin marginile guangei noastre. Și am făcut o guangă. Cum spuneam, partea de finisaje e o treabă care vă privește direct și personal. Spuneam că facem curățenie la locul de muncă. Asta înseamnă că luăm o bucată de pământ cu care presăm ușor peste fărmiturile care au rămas pe masă. Punem guanga la locul ei, o presăm un pic ca să stea bine și ne luăm la revedere. Vă aștept, deci, luni, din punctul meu de vedere, în jurul orei 6,
cu eventuale imagini și cu noi povești, noi animale de vis, noi animale care nu există încă. Sunt propunerile noastre pentru natură, poate pe viitor o să se gândească la asta când o să se reapuce de treabă. Vă urez un weekend plăcut și cât mai multă distracție. La revedere!